Salutare! Sunt Nicu Patoi și de data aceasta vă voi prezenta amplificatorul Yamaha THR 32 Wireless. Așa cum veți vedea, acest amplificator este unul stereo de 30 de W, adică de 2 ori 15 W, un amplificator de birou sau de dormitor care se va dovedi a fi o unealtă foarte puternică și foarte versatilă, caracterizată prin portabilitate. O caracteristică extrem de importantă a acestui amplificator este faptul că din construcție are integrat receiverul unui sistem wireless. Astfel, avem nevoie doar de transmițătorul G10 de la Line 6. Precum vedeți, transmițătorul G10 este pus la încărcat în inputul amplificatorului, iar pentru a cânta nu ne rămâne nimic altceva de făcut decât să scoatem transmițătorul și să-l băgăm în outputul chitarei. Conceptul THR își are rădăcinile în seria preamplificatoarelor și amplificatoarelor DG, Digital Guitar, scoase de Yamaha la sfârșitul anilor 90 și despre care vă pot confirma că sunau foarte bine. Cel puțin până în acest moment, THR 32 Wireless este încununarea întregii serii din care face parte, fiind un amplificator ușor de butonat, intuitiv. Îți poți construi rapid tonul de chitară și apoi îl poți memora într-unul din cele 5 sloturi de memorie pe care le avem la dispoziție. Dar pentru a putea sculpta mai adânc tonul chitarei, pentru a accesa și a edita mai mulți parametri, avem nevoie de aplicația THR Remote. Această aplicație se poate descărca de pe site-ul Yamaha și este valabilă atât în varianta pentru telefon, cât și pentru computer. Partea de modeling a amplificatorului ne oferă 24 de voicing-uri, 24 de simulări de amplificatoare, dintre care 15 sunt pentru chitară, 3 pentru chitară bas, 3 pentru chitară acustică și 3 pentru alte instrumente, acestea din urmă fiind cu un EQ flat, neutru.
O altă caracteristică excelentă este dotarea din construcție cu acumulatori, cu baterii reîncărcabile. Acestea asigură o autonomie de până la 5 ore, doar că în acest caz puterea amplificatorului se înjumătățește. Nu mai avem 30 de W, ci avem doar 15 W stereo, adică 2 ori 7,5. Un alt mare atu pentru THR32 Wireless este acela că atunci când te conectezi cu telefonul prin Bluetooth, acesta devine o boxă portabilă superioară, putând asculta muzică la un nivel foarte ridicat ca și calitate a audiției. Efectele pe care ni le pun la dispoziție cei de la Yamaha sunt compressor, noise gate, partea de modulație este bogată și suficientă, spun eu, având chorus, flanger, tremolo și phaser. Partea de delay-uri este cu echo și digital delay, iar partea de reverb este iarăși bogată, având room, plate, hall și spring reverb. Amplificatorul nostru mai dispune de intrare de auxiliar, ieșire de căști și foarte important line-out stereo. Însumând toate cele spuse până acum și ținând cont și de designul superb, distinct și stilat, pot spune fără echivoc că avem de-a face cu o unealtă extrem de puternică și versatilă. Sper să vă fi plăcut prezentarea mea și până data viitoare, toate cele bune!